Bun găsit la Gândul News, sunt Oana Svoboda, iată care sunt cele mai importante informații ale zilei. Record absolut în valul 5, aproape 17.000 de noi cazuri de COVID-19 au fost înregistrate în ultimele 24 de ore, aproape dublu față de ziua precedentă. Mai puțin de 2.000 de cazuri sunt ale unor pacienți reinfectați, au fost raportate și 70 de decese, iar în secțiile de terapie intensivă sunt internate 487 de persoane, cu două mai mult decât în ziua anterioară. În plus, în spitale sunt internați peste 4.000 de pacienți infectați cu coronavirus. Furnizorii de energie vor restitui banii plătiți în plus de consumatori și vor reface facturile emise greșit. Această măsură vine după ce premierul Nicolae Ciucă s-a întâlnit cu reprezentanții producătorilor și furnizorilor din domeniul energiei. Premierul a prezentat și soluțiile care se află în lucru la nivelul guvernului, așa cum s-a stabilit în ședința coaliției. Prețul pentru electricitate va fi de 68 de bani kilowattoră, la gaze 31 de bani kilowattoră, iar plafonul de consum va crește. 500 de kW la energia electrică, respectiv 1500 de kW la gaz pe 5 luni. De asemenea, facturile emise greșit de furnizor vor fi recalculate fără ca oamenii să fie debranșați. Ordonanța de urgență care prevede toate aceste măsuri va produce efecte de la 1 februarie până la 31 martie, iar impactul bugetar va fi de 3 miliarde de lei. ANAF va taxa cu 80% venitul suplimentar obținut de producătorii de energie. Proiectul de ordin este în pregătire, fac excepție cei care folosesc combustibili fosili, inclusiv cogenerare. Impozitul pe venitul suplimentar realizat de producătorii de energie electrică se calculează pentru perioada 1 noiembrie 2021-31 martie 2022. Acesta se declară la bugetul de stat de către producătorii de energie electrică lunar până la data de 25, inclusiv a lunii următoare, celei pentru care se datorează acest impozit. Elevii care lipsesc de la școală de teamă că s-ar putea infecta când se descoperă un caz în clasă vor primi absențe. Este avertismentul ministrului Educației Sorin Câmpeanu, care susține că atâta timp cât elevii vin la școală fizic și nu există o decizie oficială de suspendare a activității didactice, cu prezență fizică, copiii nu vor fi învoiți. Totodată, în aceste situații, Direcția de Sănătate Publică este cea care decide cine este contact direct și cine va intra în carantină. Premierul Nicolae Ciucă a acuzat de plagiat, asta după ce jurnalista de investigație Emilia Șercan ar fi descoperit că teza de doctorat a acestuia, în baza căreia a devenit doctor în științe militare în 2003, include conținut plagiat în cel puțin 42 de pagini din totalul de 138. Nicolae Ciucă a reacționat în scurt timp, șeful guvernului spune că acuzațiile publice nu se pot susține științific în niciun fel și a cerut analizarea lucrării sale de către Comisia de Etică a Universității Naționale de Apărare. Știrile continuă pe site-ul nostru gândul.ro, pe Facebook-ul Gândul și pe canalul nostru de YouTube. Nu uitați, ne puteți urmări și pe Instagram. Numai bine!